Draga mea prietenă și soră în Hristos, te binecuvântez. Domnul să te binecuvinteze și să te păzească. Să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine. Domnul să-și înalțe fața Lui peste tine și să-ți dea pacea. Amin. Draga mea, aș vrea să încep un timp de meditație la Cuvântul lui Dumnezeu, citind versetul 2 din Cartea Romani, capitolul 12. Romani 12:2. Să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre, ca să puteți deosebi bine voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Amin. Doamne, așa de mult îți mulțumim noi pentru cuvântul Tău și acum în mod deosebit îți mulțumim pentru acest verset, pentru care ne rugăm ca Tu să ne-l deslușești, să ne ajuți să înțelegem mai mult câteva adevăruri din acest verset și felul în care să-l aplicăm în viața noastră. Și îți mulțumim că ne vei ajuta în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Îmi cer iertare că mai tușesc și vocea mea este un pic răgușită, dar nu-i nimic, aceasta este viața, nu-i așa? În viață întâmpinăm tot felul de situații și de împrejurări, dar prin toate mergem înainte. Doamne ajută! Așa să încep cu o întrebare, draga mea. Te gândești uneori la reacțiile tale? Te întrebi uneori, oare de ce am răbufnit așa? Oare de ce am răspuns așa? Oare de ce am reacționat în felul acesta? Care de fapt nu-i prea bun. Să știți că noi, ca ființe umane, avem din partea lui Dumnezeu simțăminte și emoții pe care uneori este foarte greu să le gestionăm. Și aș vrea să vorbesc puțin despre dorința lui Dumnezeu ca să ne transformăm mintea. Pentru că, de fapt, reacțiile noastre, de unde vin ele? Vin din gândirea noastră, care nu prea este controlată. Toată viața învățăm și, da, uneori nu este ușor să învățăm. Unora nu le place școala și uneori și noi suntem obosite de școală și am mai vrea pauze. Și chiar ne plac pauzele, dar să nu uităm că suntem în școala vieții toată viața. Și va trebui să ne ocupăm de noi și acest cuvânt educație este un cuvânt pe care trebuie să-l îndrăgim, pentru că va trebui să ne educăm ca să putem să biruim prin viață, ca nu cumva ceea ce ne oferă viața să ne distrugă, să nu cumva să fim sub un tăvălug al emoțiilor și al sentimentelor. Da, emoțiile și sentimentele sunt bune și Dumnezeu nu ne le-a dat degeaba, dar când ele ne controlează viața, atunci există o problemă. Și va trebui să știm să nu ne lăsăm controlate de emoții, de simțăminte, ci să ne lăsăm controlate de adevăr. Și acesta este primul lucru pe care vreau să-l vorbesc. Adevărul. Care este adevărul? Mai citesc o dată versetul. Să nu vă potriviți chipului veacului acestuia, ci să vă prefaceți prin înnoirea minții voastre. Deci există un chip al veacului și există o minte transformată de Hristos. Vreau să vorbesc de 4 lucruri care ne ajută pe noi să ne prefacem mintea noastră, să ne transformăm mintea noastră, să ajungem la controlul gândurilor. Și aceste 4 cuvinte ne vor ajuta să ne ținem mintea sub control. Primul este revelație, al doilea refocalizare, al treilea regândire și al patrulea reînnoirea minții. Vreau să le luăm pe rând. Revelația.
Revelația este momentul în care, în prezența lui Dumnezeu, înțeleg reacțiile mele la ceea ce se întâmplă în jurul meu. De ce reacționez așa față de soțul meu? De ce reacționez așa față de copiii mei? De ce reacționez așa față de vecinii mei? De ce nu reacționez bine la situațiile și împrejurările vieții? Știți de ce? Pentru că mă las pradă emoțiilor, mă las pradă simțămintelor mele și a presiunii care vine din interiorul meu. Am o problemă înăuntru care nu este rezolvată. Și în lăuntrul nostru avem nevoie de o revelație de la Dumnezeu care este problema mea. De ce mă deranjează purtarea soțului meu? De ce reacționez așa de dur când copiii mei nu se poartă cum vreau eu? De ce? Pentru că eu am o problemă în interior și va trebui să mi-o rezolv. Cum adică? Cum adică? În al doilea rând, trebuie să știu, după ce Dumnezeu îmi revelează că este o problemă în lăuntrul meu, va trebui să știu să mă refocalizez. Nu asupra ceea ce face soțul meu, nu asupra ceea ce zic copiii mei, vecinii, la locul de muncă, oriunde suntem. Suntem într-un stres care vine din toate părțile împotriva noastră. Dar cum să rămânem liniștite? Cum să ne controlăm gândurile și să nu reacționăm stupid? Tocmai refocalizându-ne, adică să câștigăm controlul asupra minții, să ajungem să facem diferență între gândurile bune, normale și cele toxice și apoi să ne regândim viața. Cum să ne regândim viața? Reînnoindu-ne mintea. Și ne reînnoim mintea, lăsând transformarea aceasta despre care vorbește și Apostolul Pavel, să ne transformăm mintea, să ne înnoim mintea. De ce? Mintea noastră ne ajută să ne transformăm gândurile rele în gânduri bune. Învățăm, și acesta este cuvântul, învățare, educare, ne învățăm, ne educăm să ne controlăm emoțiile, să ne controlăm conversația în mintea noastră înainte să ne controleze emoțiile. Deci nu lăsăm să ne controleze emoțiile, ci noi controlăm mintea noastră. Învățăm creierul nostru să se încreadă în Dumnezeu în momentele grele. Învățăm să ne oprim gândirea la rău și să aducem gânduri bune în mintea noastră. Învățăm să biruim răul prin bine. Învățăm să biruim îndoiala, necredința. Învățăm să îmbrățișăm adevărul. Învățăm să uităm trecutul. Învățăm să lucrăm cu noi, să ne educăm pe noi, ca să avem reacții în baza adevărului, nu în baza sentimentelor. Doamne, vrem să-ți mulțumim așa de mult că Tu ne spui să nu ne lăsăm gândirea noastră în derivă, ci să ne aducem gândirea noastră în ascultare de Hristos. Cum spune cuvântul, noi răsturnăm izvodirile minții și ne aducem gândurile noastre în ascultare de Hristos. Facem orice gând rob ascultării de Hristos. Doamne, învață-ne cum să facem acest lucru, căutând adevărul și rugându-ne, ca să putem într-adevăr să avem revelația din partea Ta, ce anume nu este bine în noi, de ce nu reacționăm cum trebuie, de ce nu știm să rezolvăm problemele, ci mai degrabă le complicăm. Te rugăm frumos să ne ajuți să nu lăsăm emoțiile noastre să ne conducă viața, simțămintele noastre, apucăturile noastre, ci să punem la loc de cinste adevărul. În mintea noastră să fie adevărul. Să focusul nostru, focalizarea noastră să fie pe Hristos. Cum spune cuvântul, să ne uităm țintă la căpetenia și la desăvârșirea credinței noastre. Doamne, ajută-ne să ne uităm la Tine. Cum ai trăit Tu pe pământ? Cum ai răspuns? Ce ai făcut? Cum ai rezolvat Tu problemele vieții? Să învățăm și noi, uitându-ne la Tine, cum să ne rezolvăm problemele interioare și apoi cum să ne purtăm în exterior, cum să reacționăm la toate lucrurile din jurul nostru, în așa fel încât să nu
să nu aducem povara asupra noastră și nici asupra altora, ci problema să fie rezolvată, să nu fie complicată. Doamne, îți mulțumim că Tu ne ajuți să ne regândim viața, ori de câte ori ceva nu merge, ori de câte ori ceva nu înțelegem. Noi venim la Tine și îți cerem putere să ne ajuți să ne regândim viața în termenii Tăi, să învățăm să facem diferența între gândurile normale sau bune și cele toxice care nu ne ajută și să facem alegeri potrivite pe măsura gândurilor normale, bune, după Scripturi, pe care Tu ni le dai. Doamne, îți mulțumim că Tu ne înveți să ne gândim la tot ceea ce este adevărat, la tot ceea ce este vrednic de cinste, tot ceea ce este drept, tot ceea ce este curat, tot ceea ce este vrednic de iubit, tot ceea ce este vrednic de primit, la orice faptă bună și la orice laudă la adresa numelui Tău, să ne gândim și să ne ocupăm mintea cu aceste lucruri bune. Doamne, îți mulțumim că transformarea minții noastre este posibilă și după transformarea și reînnoirea minții noastre și viața noastră se va alinia. Vom gândi frumos și în baza unei gândiri bune și frumoase și traiul nostru se va acomoda, se va alinia și va fi un trai frumos și curat și în temere față de Tine. Doamne, ajută-ne să învățăm și să ne lăsăm învățate. Da, într-adevăr, vrem să învățăm să răspundem sănătos. Vrem să învățăm să ne controlăm emoțiile. Vrem să ne controlăm conversația din mintea noastră înainte să ne controleze emoțiile. Vrem să ne ocupăm de creierul nostru, să înțelegem mai mult cum funcționează, să îl ajutăm să se încreadă în Tine, să punem acolo în mintea noastră adevărul Tău și să credem adevărul pe care îl vorbim și pe care îl citim și pe care îl acumulăm și îl storăm acolo în mintea noastră. Doamne, am vrea să învățăm, să ne încredem în Tine în momentele cele mai grele ale vieții. Da, vrem să facem scenarii în mintea noastră în cazuri de evenimente extreme care ar putea să ni se întâmple și nouă, pentru că boala ne cercetează și pe noi, moartea ne cercetează și pe noi, pierderile, lipsurile, toate lucrurile care se întâmplă în lume ni se pot întâmpla și nouă. Ajută-ne să fim pregătite, să nu ne ia nimic prin surprindere. Și nouă ni se întâmplă lucruri deopotrivă ca tuturor oamenilor pe acest pământ. Iartă-ne, Doamne, dacă uneori noi așteptăm Tu pe noi să ne ferești de toate lucrurile rele și dacă suntem supărați pe Tine câteodată când ne este greu. Dimpotrivă, Doamne, am vrea să ne lăsăm transformați, modelați de Tine, să avem acea gândire care este în stare să ne ridice deasupra împrejurărilor vieții și să ne dea izbândă, să putem să trecem prin toate furtunile vieții. Îți mulțumim, Doamne, îți mulțumim că Tu ne vei ajuta să ne oprim gândirea la rău. Da, nu vrem gândirea noastră să fie în toate direcțiile și să fie haotică. Vrem să avem o gândire ordonată. Vrem să observăm când gândurile noastre ne duc la rău și ne duc la teamă și la descurajare și la depresie și la panică și la tot felul de frici. Și am vrea să înlocuim aceste gânduri cu acele adevăruri biblice care ne spun că noi suntem în siguranță cu Tine, indiferent ce s-ar întâmpla. Să ne încredem în Tine, să ne bazăm pe Tine, să nu ne temem de rău, ci să ne temem de Tine cu o teamă sfântă și să ne încredem în Tine în fiecare zi. Îți mulțumim, Doamne, că Tu ești Cel care ne ajută să biruim îndoiala, să biruim necredința, să biruim răul prin bine. Mulțumim, Doamne! Mulțumim pentru cuvântul Tău care ne învață să nu ne potrivim cu lumea, ci să ne lăsăm mintea transformată, pentru că noi vrem să deosebim voia Ta, care este bună, plăcută și desăvârșită. Îți mulțumim că ne descoperi voia Ta. Vrem să îmbrățișăm această voie a Ta, Doamne, descoperită în Scriptură, acest adevăr al Scripturilor, să-l îmbrățișăm, să ne bucurăm de el, Doamne, și să uităm trecutul. Oricât de dureros ar fi, orice ni s-a întâmplat în viață, ajută-ne să nu trăim în baza regretelor pentru trecutul vieții noastre, care nu este cum am fi vrut noi să fie. Doamne, ajută-ne să nu ne îngrijorăm pentru viitor, ci să rămânem în prezent, echilibrate, cu o minte sănătoasă, să lucrăm cu noi,
Doamne, îți mulțumim că Tu ne vei da putere să ne controlăm gândurile, să ni le facem ascultătoare de Tine și să avem curajul de a înfrunta viața cu puterea Ta. Mulțumim că ne-ai dat puterea Duhului Sfânt. Tu nu ne-ai lăsat singuri. Tu ne-ai spus de la început că suntem niște temple în care îl pui pe Duhul Tău cel Sfânt să locuiască în noi și noi avem un ajutor extraordinar prin Duhul Tău cel Sfânt care locuiește în noi și am vrea să colaborăm cu El pentru această transformare a minții și a inimii care este metanoia, pocăința adevărată, care trebuie să se dezvolte în viața noastră și trebuie să creștem în această transformare care este în beneficiul nostru. Ajută-ne să ne ocupăm de noi ca să putem, Doamne, să nu ne lăsăm sub pradă, sub imperiul lucrurilor lumii, sub această presiune a lumii care duce la distrugere, ci noi, Doamne, împreună cu Tine să biruim. Mulțumim că ne vei ajuta, Tată, Iisuse și Duhul Sfânt. Amin. Dragile mele, până data viitoare, rămâneți sănătoase, în credință, în dragoste, în răbdare și în trup și mai ales cu o minte sănătoasă. Doamne ajută!